că sunt sărbători sau zile normale, avem tendința să exagerăm cu felul în care ne hrănim. Dezechilibrul ne afectează organismul, dar și veniturile personale, care și așa sunt insuficiente. Corespondenta noastră din Iași a întrebat concetățenii despre felul în care își controlează meniul. V-ați gândit că prea multă carne sau prea mult zahăr poate să facă rău organismului? Ne-am gândit la toate. Postim de când ne știm și avem grijă de noi cât se poate. Cum compensați acum? Pentru că, iată, urmează sărbătorile pascale. Nu compensăm nimic. La noi e o constantă, totuși. Vă referiți la alimentație, probabil. Da, nu avem excese și nu ne facem reproșuri din punctul ăsta de vedere. Da. Întrebați medicul de familie ce ar fi sănătos sau faceți cum știți dumneavoastră? Întrebăm pe toți și pe dumneavoastră, dacă vreți. Așa, întrebăm pe toți, dar știm și noi câte ceva. Adică știm să citim, să scriem. Ce sumă alocați lunar pentru alimente? Nu mă întrebați socoteli de astea, că intrăm într-o zonă rațională și eu sunt zonă umanistă, nu m-am ocupat de... În niciun caz. Cu prețurile care sunt astăzi și am observat chestii micuțe. De exemplu, o gogoașă care costa 1 leu, acum costă 1,50 leu. În piață totul este mult mai scump decât ar trebui, deși am aruncat și o vorbă așa la un piețar că pensiile noastre nu s-au mărit. Da, dar noi muncim mai mult și nu muncesc mai mult decât au muncit anul trecut. Nu prea, aproximativ chiar ce ne-am dorit noi, nu în mod deosebit, dar ne limităm doar la pensiile care le avem. Eu țin la silueta mea, nu vreau să fiu prea gras și atunci mâncăm mai puțin, seara un iaurt, niște fructe.